o să vă arăt cum să ne jucăm Brookhaven cu Ionuț. Unde ești, Ionuț? În parc? Stai să ne iau o mașină să vin. Unde au un skateboard? Nu, mă, nu dau respawn. Las că fie repede cu skateboardul. Că e încă... Uite, video... Asta e încă... Serios? Da. Ionuț, unde ești? Ia uite-l, mă. Se îmbracă. Uitați-l pe Ionuț. Salut, Ionuț. Ia uita, ia auziși. Scuze-mă, Ionuț. Nazreru sa, în viața mea, le vreau pe ele, dar nu știu. Andrei, ia sari. Sar tu. Da, tot să tu piscina. Hai mă, Ionuț. Cum ai intrat în pe noi? Ce vrei? Am intrat pe Brookhaven, simplu. Da, pe și atunci... Înseamnă că te-ai spawnat pe serverul nostru. Da. Nazreru sa, și dată la ea, le vreau, nici nu știu să cum, fraților. Da, Andrei. Pe mine și pe verișorul meu le chemăm la fel, pe băiatul care vorbește acum cu vocea cam așa mai de subțire, înseamnă are 6 ani, eu am 8. Bă, tu ai 6. El are 6. Bă! Uite mă trepotați în altă lume! What the fuck? Da. Asta s-a apucat, vrem. Ce faci? Ce faci, mă, Andrei? Vreau să vă arăt un videoclip. Am văzut un videoclip pe YouTube, că puteți să intrați într-o cameră secretă. Da, Da.